azi. Brad. Lasă drept cu Brăduleț, iar Brăduleț, numai poezie asta mi-o spui, să trăiți. Doar Brăduleț, zi altă poezie. Ninge. Bă, că a venit primăvara. Primăvara. Nu mai dale de iarnă, de primăvară. Primăvară, iar-mă și pe mine în țară. Primăvară, duce-mă și pe mine în țară. Hai, mai zi altele. Primăvară, ploaie, ia-mă și de coaie. L-auzi pe ce zice? Ia mai zi. Primăvară, ia-mă și de coaie. Hai, coaie. Bine, iau directul să fii de boschet. Primăvară, ia-mă și pe mine în țară. Iar, ia-mă și pe mine în buzunar. Primăvară, duce-mă în țară mare. Primăvară, pe Bușan de Manele Ursean. Primăvară, ia-mă și pe mine în țară. Nu te-ai plictisit de poezia asta, zi altceva, vorbește. Venulețul meu drăguț, ai cu mine în Brăduleț. În gare. Ia, du-mă, că zămala ca o furtună. Am mai tot niște poezii de ce. Ce-ai acolo? Poezii. Ia. Ce mă place aia? Am o blei, mă, total, Am o blei. 8 lei ai făcut? Da. Ce-ți cumperi de aici? Nu-i poezia. Nu-i poezia, am o poezie. Nu-i scrisă, am pui pe o hârtie. Ia, ala. Nu, ce hârtie, să zici. Nu, e a mea. Asta-i. Vara. Eu mă, cine scrie? Eu. Tu ai scris? Vara este calendar. Vara este căldură pentru oameni care îndură. Vara este paparudă și de oameni care îndură. Vara este multă plajă, oameni cu se duc la vrajă. Vara La este... plajă, bă, nu la vrajă. Cu multe plajă, oameni se duc la vrajă, am zis. La plajă se duc, nu la vrajă. Băi, multe v-ați spus. Mă, vara oamenii se duc la plajă, nu Da. la vrajă. Multe v-ați spus așa, vara este cu vrajă. Am zis la plajă. Vara este cu grajă, oamenii se duc la grajă. Vara este în mijloc, și căldură la mijloc. Și se gata, și de foc. Și de secoc. Vara este supărăcioasă, este și frigoasă. Pentru oameni care nu de casă, numai oameni inimoase. Am mai fost primăvară, vreau să spun? Ia. Primăvară înflorește și orașul întinerește. Și el este cel mai iubit, însimat de învizit. Primăvară, cu adun tineței în țară. Primăvară, cu alai, unde vii și unde stai. Bravo, mai binele. Primăvară, e cu soare, fetele sunt frumoase oare. Primăvară, nu fii tristă și cu nasul. Matriță. Nu așa? Așa e. N-ai cu mult soare, cu primăvară cu mult spor. Și cu recoltele pe ogor. Și cu brada sub tractor. Și cu, nu dai tuturor. Primăvară cu mult drag. Pentru noi, drag mai larg. Primăvară ești cu atât de drag, care stai acum drag. Primăvară și cu multe ploi, care învii de pe la noi și a adus nenevoi, și le lași oameni goi. Primăvară cu mult înflorit, din supărată, care pleacă îndată și de este, nu uit niciodată. A fost o Nu tu ai scris, nu acolo, cine a scris? a venit odată. Nu se țintă niciodată. N-a fost cocârlată. Și mai ai cocârlat.
Bărate. Nu e bine, nu. De unde ai copiat tu poeziile? Am un nu. Ha? Nu, În capul tău? mai de mult. Bravo, bine.